Salutare și bine m-am regăsit la un nou video. Băieți, astăzi m-am trezit și acum m-am trezit. Băi, nu, tocmai ce mi-am scărit de piciorul. Mergem să ne spălăm și noi pe dinți. În fine, revenim după ce mă spăl pe dinți. Și după aia ne îmbrăcăm. Și o să ieșim pe afară la o tură cu bicicletele. Revenim. Uitați, am revenit. M-am spălat și pe dinți. Luam și noi 10 lei că plecăm pe la stadion. Uitați. Am și noi aici. Luam și noi una de 50. Dacă nu mă credeți, uitați. 50. Am băgat-o în ghiozdan. Și da. Stai să scot ghiozdan. De aici în ghiozdan. De 50. Nu se vede, cred. Cred că nu se vede. Că am băgat-o pe aia de 50. Așa. Forță. Bă, nu știu ce să zic. Să mergem la loc ascultătoarea noastră meșcheră. Bă, nu știu ce să zic. Luăm o sticlă de apă. Cred că ne luăm și crampoanele. Și dăm totul să mergem la teren. Mergem să luăm crampoanele, sticla de apă, stau să mai dau o gură de bere. Am o puftă. Băga mea și pula că mi-a băut-o ăla seară. Ignorați partea aia cu bip bip bip. Lăsați. Așa. Fain frumos, e cald afară. Nu știu mai întâi ce să fac. Da. Revenim după ce ne luăm crampoanele, sticla de apă și gata. Gata, băi, ce faceți, băi, nebunilor? Mi-au luat ghetele. Nu știu dacă s-a văzut. Așa. Acum oprim ca să-l sunăm pe Edu Mirie. Revenim cu partea a doua când ajungem la teren. Pa!